Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 6-12 octombrie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi. Restul, lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Și haideți să vedem care este situația importantă de știut pentru voi în această săptămână 6-12 octombrie. Ce este important de știut pentru voi, dragilor, din Pești? Ceva mic, ceva viclean și un soare. Foarte interesant, dragilor, dragi. Niște preocupări, o stare ușoară de anxietate vis-a-vis posibil de anumite încurcături. Anumite încurcături de cineva destul de neplăcut, care poate să mai vă servească și ceva neadevăruri, dar paradoxal, către sfârșitul cumva al săptămânii, aș spune că iese ceva la lumină. Iese ceva la lumină care cumva schimbă perspectiva într-un mod foarte brusc. Se luminează așa situația. Posibil să vorbim, poate nu neapărat de preocupări, de niște pierderi sau pierderi foarte mari, pierderi mici. Totuși avem aici pe cineva care oarecum, știți cum e cu schimbă pielea, da? Pentru că șarpele își schimbă pielea. Dar năravul nu prea. Totuși ceva iese la lumină vis-a-vis de aceste încurcături, de aceste pierderi, de aceste preocupări, iese la lumină și în felul ăsta afli de fapt și de drept cam despre ce este vorba. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 6-12 octombrie. Atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem. Hei. Pe plan profesional, ori o călătorie peste mări și țări, ori ceva care să încheie un contract, un job. Dragii mei dragi, e posibil ca unii dintre voi chiar în sfârșit să începeți să vedeți niște rezultate bune. De asemenea, cum am mai spus, posibil să apară o călătorie în străinătate în interes de muncă sau se încheie ceva. Se încheie un contract poate cu străinătatea sau se încheie o etapă, cel puțin, o etapă importantă din viața voastră profesională. Avem un 6 de monede, un 6 de monede care îmi vorbește totuși de creșteri. Creșteri, dar cu ajutorul altora și e posibil, nu știu, să ți se ivească șansa unui nou job dacă ești în căutarea lui. Poate ceva mai benefic decât cel pe care l-ai avut anterior. Cavalerul ăsta de bâte vorbește de implicarea zodiilor de foc, perpecleu săgetător. Dacă vorbim de un job, e posibil să nu fiți singuri interesați de acest job și să fie chiar
să mai aveți cel puțin încă o persoană interesată de acest job, sau în cazul în care voi poate aveți un ascendent într-o zodie de foc, berbec, leu, săgetător, să fiți în postura în care efectiv, cum să spun eu, să fiți foarte energici, foarte activi și să vă faceți un plan bine pus la punct, pentru a avea o reușită cât mai rapidă. Așa, pe general, trebuie să vă spun că vin schimbări majore în ceea ce privește munca. E adevărat, majoritatea nu sunt rele, sunt chiar pozitive. Iar pentru unii, acest nou job poate să fie legat de activități unde efortul fizic este prioritar, unde se face mai mult efort fizic decât mental. De asemenea, dacă nu vorbim de voi, în cazul în care nu aveți poate un ascendent sau de regulă un ascendent într-o zodie de foc, mă scuzați, berbec, leu, săgetător, e posibil să vorbim și ori de un aliat puternic, dar care în același timp își dorește același lucru ca și tine, ori de un rival. Din câte văd eu aici, apare a fi totuși cineva care privește către viitor pe termen lung, pe planul ăsta al carierei. Mergem mai departe. Haideți să vedem pe partea asta a banilor. Pe partea banilor ați fost voi supărați. Orică s-au pierdut niște bani, orică cineva ați făcut voi o investiție care nu prea a dat roadele pe care le credeați voi. Posibil în acest moment, sau ați făcut niște alegeri nu prea inspirate. E posibil ca și un pic de orgoliu să vă împiedice să cereți ajutor în acest moment. Un ajutor în bani. Dar trebuie să vă zic că până într-un final veți trece peste aceste orgolii, dacă ele există, pentru că apare un sprijin din partea familiei. Apare un sprijin din partea familiei cu acest 10 de cupe, în care cineva, un familiar, te va ajuta. Te va ajuta să rezolvi această gafă, ca să zic așa, sau această cheltuială de bani care se pare că nu era în planul vostru. Mergem aici mai departe, avem un paj de cupe, zodii de apă, puteți fi voi, poate să fie alte zodii de apă, rac, pești ca voi sau scorpion. Acest paj de cupe vorbește de vești, nu știu, orică reușiți într-un fel cu banii pe care îi primiți, cu ajutorul pe care îl primiți, să rezolvați voi niște datorii, niște plăți, sau pur și simplu vestea că în sfârșit puteți face un acord favorabil pe partea asta a banilor. O înțelegere foarte benefică din punct de vedere financiar pentru voi. Acum mergem mai departe, îmi cer scuze dacă ați auzit-o pe vecina care tușește din toți rărunchii. La ora la care eu fac aceste lecturi este seară, nu este foarte târziu, dar sunt pereți de catifea aici, se aude absolut orice. Bun, mergem mai departe, pe partea sentimentală. Pe partea sentimentală, cei care sunteți într-o pereche. Dragilor, voi ați traversat o perioadă în care parcă n-ați vrut să vedeți de fapt o anumită realitate. O realitate poate în relația voastră. Sau realitatea unei situații care, vrând nevrând, implică oarecum și relația voastră. Totuși, din câte văd eu aici, există foarte mult sprijin din partea perechii voastre. Nu știu, dacă poate o situație pe voi va cam
făcut să vă simțiți blocați, să vă simțiți legați de mâini și de picioare. Dar se pare că perechea voastră este lângă voi. Nu știu dacă zodiile de foc vă spun ceva, mai în special zodia Berbec. Cert este că cu acest 2 de cupe există într-adevăr ceva, o dragoste adevărată în relația voastră, există un echilibru și faptul că avem și împăratul, asta îmi spune că cel puțin în această săptămână, dragii mei, partea asta intimă și chiar și partea materială este mult mai puternică. Da? Adică vă scoate din toată această stare de blocaj. De blocaj sau... Nu neapărat pentru că tu de fapt nu ești blocată. E senzația că ești blocată. În urma unei situații care te-a cam dat peste cap. Și se pare că și pe cei singuri îi afectează acest lucru. Îi afectează acest lucru. Și avem așa, pentru cei singuri, nu știu dacă voi sunteți acum interesați de o anumită persoană în mod special. Dar în același timp să știți că nu sunteți singurii interesați sau interesate de respectiva energie. Poate să fie și acest lucru sau sau alții se luptă pentru voi, dragilor, poate să fie și acest lucru. Alții să fie interesați de voi și să fie cel puțin 2 sau 2. Dar, ce să vezi, Universul are o surpriză pentru voi și o schimbare de situații bruște în această săptămână va face ca voi să vă întâlniți la un eveniment. La un eveniment în care, nu știu, poate fi orice fel de eveniment, că e de familie, nuntă, nu știu dacă se mai fac, dar botez sau, cred că se mai fac nunți. Dar botez sau orice alt eveniment, poate de familie, nu știu, poate să fie și o zi de naștere, o zi onomastică, orice eveniment, voi vă va da oportunitatea să vă întâlniți. Să întâlniți această energie pe care mie cărțile nu vor să-mi arate care este. Nu-mi spune nimic de ea, decât că există într-adevăr o competiție, există o luptă pentru ori pentru voi, ori voi pentru altcineva. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Pești, pentru săptămâna 6-12 octombrie. Care este mesajul important pentru voi? Și avem 2. Și avem mulțumire, gratitudine, mulțumire, ia să vedem. Practică mulțumirea în fiecare zi, apreciază abundența în viața ta. Este un mesaj un pic ușor ironic, aș spune. De ce? Pentru că spune în felul următor. Să fiți mulțumiți de ceea ce voi aveți. Să fiți mulțumiți de acele lucruri care poate multora le lipsesc. În momentul în care se apreciază acele lucruri cărora de multe ori nu le dăm valoare, care ar merita. Abia atunci realizăm că sunt persoane, sunt energii
care nu au nici acel puțin pe care noi îl putem avea. Așa că ăsta e un mesaj. Bănuiesc că trebuie să ajungă la cineva. Și mai avem viziune. Păstrează-ți viziunea cât mai clară vis-a-vis de ceea ce vrei tu să dobândești, ceea ce vrei tu să reușești, pentru că claritatea atunci aduce succes. Este de fapt un îndemn de a te focusa strict pe ceva anume. Adică a-ți proiecta o direcție și să o urmezi indiferent ce ți apare în drum. Să o focalizezi și să te focusezi strict pe acel obiectiv, în așa fel încât să nu fii atras în tot felul de capcane, stânga-dreapta, da? Să nu fii abătut din drum și să nu-ți mai vezi cu claritate scopul pe care tu îl urmărești. Este foarte interesant faptul că chiar spuneam în lecturile pe octombrie vis-a-vis de zodia voastră, din punct de vedere astrologic, că e bine în această lună să nu prea întârziați lucrurile care simțiți că vă împlinesc. Exact cum am văzut și cu această viziune. Foarte clar. Da? Să nu întârziați acele obiective. Și asta nu pentru că cumva încercați să vă răsfățați sau să vă faceți voi nu știu ce plăcere, ci pur și simplu e un moment important în care ele, într-adevăr, e ca o necesitate de a-ți urma scopul, de a-ți urma un obiectiv, de a nu te mai abate din drum, sau de a nu permite altora să te abată din drum. Pentru că, de asemenea, luna asta, în octombrie, voi trebuie să puneți niște limite sănătoase la un moment dat. Pe mine mă miră foarte tare acest mesaj vis-a-vis de voi. Dar probabil că, într-un fel sau altul, trebuia să ajungă la cineva. Poate nu e pentru toată lumea. De ce? Pentru că voi, în general, sunteți foarte compasivi așa. Dar probabil că aici degeaba n-a venit. Coincidențele în tarot și, în general, în artele astea ezoterice nu prea există, să știți. Ele vin pentru că au un scop pentru care vin. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această săptămână, 6-12 octombrie. Vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență. Mulțumesc din suflet tuturor pentru sprijin prin intermediul like-urilor, distribuirilor și comentariilor voastre. Desigur, vă aștept pe toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și poate mai vreți să urmăriți lecturi de acest gen, nu ezitați, abonați-vă, eu vă aștept cu mare interes, este gratuit, nu costă absolut nimic, așa că eu mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături la fiecare lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, o săptămână liniștită, dragilor, sunteți ultima zodie din acest set de lecturi și trebuie să vă spun că nu va fi o săptămână ușoară acest început de octombrie, cumva rămășițe de pe la eclipsele astea de lună, de soare, încă își mai au o reverberație așa și pentru prima săptămână, a doua chiar, din primele 10 zile, să zic așa, din octombrie, dar eu de asta zic, o săptămână cât mai liniștită, cât mai limpede și cât mai clară și, desigur, multă energie pozitivă. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!